Bine ați venit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru prima perioadă a lunii aprilie, mai precis perioada cuprinsă între 1 și 5 aprilie inclusiv. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau mai întâi să mulțumesc tuturor celor care mă susțin prin comentarii, prin gesturi de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar dacă sunteți pentru prima oară aici pe canal, vă urez un călduros bun venit. Și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat, simțiți că v-a adus claritate, ghidare sau poate chiar liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și desigur să susțineți acest canal printr-un simplu like. Atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite, unicul lucru necesar este decât dorința fiecăruia dintre voi. Și acum, dragilor, haideți să vedem care este energia voastră în aceste prime zile de aprilie. Care este energia, dragilor mei, din Zodia Leu în perioada 1-5 aprilie. Care este energia, dragilor mei, din Leu în perioada 1-5 aprilie? Ia să vedem, cam întârzie să apară, sunt foarte multe, mai încercăm. Energia, dragilor mei, din Leu, ia să vedem ce avem noi aici. Și avem numărul 5, cântecul sirenei, apelul, vocea, cunoașterea. Interesant, nu? Faptul că avem numărul 5 îmi arată un arhetip al schimbătorului, al aventurierului. 5 este guvernat de către planeta Mercur, planeta comunicării și al călătoriilor scurte. Ce îmi spune asta? Asta îmi spune că în această primă perioadă de aprilie, comunicarea, intelectul, felul în care voi procesați anumite informații și felul în care voi vă adaptați la mediul în care vă aflați sunt foarte importante. Modul de a gândi și modul în care voi dialogați, comunicați cu ceilalți, de asemenea va fi important. Se pare că veți avea parte și de un pic de agilitate mentală, da? De un pic de istețime în a vedea lucruri pe care poate, nu știu, înainte nu le puteai vedea sau nu le puteai percepe. Arată de asemenea foarte multă curiozitate și pentru unii, nu pentru toată lumea, poate reprezenta comunicarea cu frați, surori, da? Și chiar, cum am mai spus, implicarea voastră în anumite călătorii, în una sau mai multe călătorii. Cartea în sine îmi vorbește de voce, de a vă folosi vocea, glasul pentru a spune ceea ce trebuie. Să învățați să vorbiți într-un anume fel, să vă folosiți acest har al vocii, încercând să comunicați într-un mod cu totul și cu totul diferit și astfel lucrurile se pot schimba. Acum, această carte se potrivește foarte, foarte bine cu cei care știu să cânte și care pot transmite mesaje prin intermediul vocilor, prin cântecul lor. Dar, de asemenea, cum am mai spus, per general așa, ne vorbește de o energie în care comunicarea, dialogul și modul în care voi folosiți aceste lucruri chiar pot aduce schimbări esențiale în viața voastră sau în situațiile pe care le traversați în acest moment. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul și să vedem ce vine pentru dragii mei din Leu în săptămâna 1-5 aprilie, sau mai bine zis în perioada 1-5 aprilie. Să vedem. Avem și o lună plină, după cum bine știți, cei care mi-ați urmărit lecturile generale pentru întreaga lună aprilie, și avem o lună plină pe 1-2 aprilie în balanță, care arată foarte mult echilibru și aveți grijă ce vă doriți, pentru că s-ar putea să se și întâmple. Așa că păstrați-vă o energie cât mai pozitivă. Bun, dragii mei,
haideți să vedem, provocarea pentru voi este o șansă, o ofertă care vine în viața voastră, care vă deschide așa niște porți, vă deschide niște drumuri și de care va trebui, va depinde foarte mult de voi cum veți profita de acest lucru. Avem un as de monede, un 2 de bâte și un 6 de cupe. Probabil legătura cu trecutul va avea și ea un cuvânt de spus. Vorbim de niște așteptări, poate de răspuns sau niște decizii legate de ce faceți, rămâneți în zona de confort sau vă riscați să ieșiți în exterior. Dacă vorbim, nu știu, de partea asta a profesiei, aș spune că sunt situații în care situații noi legate de muncă, legate de anumite proiecte concrete, legate de noi joburi, de o nouă lansare, poate într-o anumită afacere sau de începerea unui proiect care pentru voi să reprezinte un venit stabil. Se pare că sunteți dispuși în aceste prime zile din aprilie să investiți timp, să investiți energie în ceva palpabil și în ceva real. Cum de asemenea, dacă vorbim, nu știu, de bănuți, e posibil un venit sau un câștig nu foarte mare, dar care poate crește, mai ales dacă este gestionat, așa cum am mai spus, depinde foarte mult de voi, dacă e gestionat cu atenție, pe care unii dintre voi poate vreți să o investiți. Nu este cum să spun eu, nu este o sumă extraordinar de mare, este o sumă mică, dar contează foarte mult ce faceți voi cu ea. Da? Dacă o valorificați sau, nu știu, o puneți deoparte. Dacă vorbim de partea asta amoroasă, aș spune că e un moment stabil, sigur chiar în relația voastră și e posibil, nu știu, să gândiți în pereche, voi cu partenerul, partenera voastră de viață, să gândiți un proiect în comun, să vă gândiți la un plan în comun, să faceți ceva împreună, că e o achiziție, da? Să vă cumpărați ceva sau că sunt planuri pe termen lung, cumva relația se simte oarecum în siguranță, da? Și eu aș spune că se simte un pic și predictibil, adică cam știți la ce să vă așteptați. De ce? Pentru că există și un sprijin reciproc aici. Doiul de bâte, și era să uit, cei care sunteți singurei, pe partea sentimentală, să știți că puteți atrage persoane foarte stabile, responsabile, cu intenții clare și persoane serioase care vor relații durabile, așa că sunteți într-un moment bun, să zicem așa, să construiți o fundație solidă înainte de a vă implica, să zicem așa, emoțional. Avem doiul de bâte care, ce să vezi, ne spune în felul următor, dacă vorbim de muncă, analizați opțiunile. Voi decideți direcția unui proiect, al unui plan. E posibil să, cum am mai spus, să vă apară tot felul de oferte, două posibil colaborări sau, nu știu, este ceva important, dar de asemenea ori vă trebuie un plan, o strategie și aveți nevoie să vă faceți o strategie înainte de a ieși din acea zonă în care ați stat foarte multă vreme sau în care voi v-ați simțit oarecum în siguranță, pentru că e o provocare pentru voi în această perioadă, pe care trebuie să o gândiți și să nu o tratați așa cu superficialitate. Dacă vorbim de bănuți, cum am mai spus, și doiul de bâte indică un posibil venit, că e din urma unui proiect, nu știu, pe care voi vi l-ați planificat cu grijă, ori că e în urma unui business, ori că e ceva la care voi v-ați gândit foarte în detaliu, cumva veți încerca să anticipați cam ce să faceți cu această sumă de bani, veți analiza poate anumite costuri, tocmai pentru că vreți să evitați tot felul de riscuri inutile. Și dacă vorbim de dragoste, cum am mai spus, există un proiect pe care îl faceți în comun, vă organizați proiecte în comun, în relația voastră. Poate unii dintre voi chiar vă gândiți, așa cum bine am văzut, avem energia lui Mercur, drumuri scurte, poate o mică excursie, poate
nu știu, ceva care vă place la amândoi și haideți să-l punem un pic în aplicare. Da? Să ieșiți un pic din zona asta în care a intrat probabil relația, o zonă stabilă de-al minteri, dar totuși fără prea multe noutăți, ca să spun așa. Cei singurei, vă gândiți în această perioadă cam ce fel de relație vă doriți, cum să abordați, ce șanse aveți să alegeți persoana potrivită. Este o perioadă în care voi priviți viitoarea voastră relație cu mai multă claritate și să vă pregătiți cumva pentru ceva durabil. Șasele de cupe, asta îmi spune, cel puțin pe plan sentimental, pentru că toți suntem aici, că pot reveni ceva din trecutul vostru, persoane pe care voi le-ați cunoscut cu foarte mult timp în urmă. Șasele de cupe, cel puțin pentru cei singuri, îmi spun că apar șanse să vă reconectați cu aceste persoane din trecut, fie ele foste relații sau nu. Dar apare această energie a nostalgiei a trecutului care trezesc oarecum în voi emoții nostalgice, ori prin foști parteneri, cum am mai spus, ori prin prieteni vechi, ori cel puțin prin acel gen de persoane care aduc oarecum un anumit confort emoțional. Și asta pe voi vă ajută, cei singurei, să reflectați un pic mai bine unde ar trebui să vindecați în ceea ce privește partea sentimentală. Cum de-al minteri, chiar și cei care sunteți într-o relație, se pare că relația își recuperează tandrețea prin amintiri frumoase, prin reconectarea cu gesturile romantice de la începutul relației, da, care sunt legate de trecutul vostru îndepărtat, și recrearea acestor momente speciale nu poate face altceva decât să întărească și mai mult legătura emoțională dintre voi. Cum de-al minteri, putem vorbi și de idei foarte inspirate pe plan profesional, idei inspirate și nu de oriunde, ci din experiențele din trecutul vostru profesional. Orică sunteți doritori să reveniți la vreun proiect vechi sau să folosiți anumite metode, da, pe care le-ați mai folosit și cu alte ocazii pe planul ăsta profesional, și asta să vă ajute într-un fel sau altul să, cum să spun eu, să vă aduc așa o energie pozitivă sau să rezolvați anumite situații legate de muncă. Dacă vorbim de bănuți, de asemenea și șasele de cupe îmi arată posibilitatea unor câștiguri sau un sprijin financiar legat de data aceasta poate de trecut sau de un proiect din trecut, nu știu, poate o investiție pe care voi ați făcut-o cu ceva timp destul de mult în urmă, care acum se pare că vor aduce și niște beneficii. Dacă vorbim de surpriza voastră este un 2 de monede. Nu este întâmplător, aici avem un 2 de bâte și aici un 2 de monede. Să știți că 2-ul de monede cu atât mai mult îmi spune că chiar veți fi puși în situația de a face o alegere importantă în această primă perioadă de aprilie. De ce? Pentru că pe plan profesional pot să apară situații în care voi chiar va trebui să alegeți ori între două oferte legate de muncă, ori între două proiecte, de ce mă ocup, de unul sau de celălalt, de cel din trecut la care eu am mai vrut să lucrez sau mă apuc de ceva nou. Că e vorba de două oferte de job, că e vorba de două oferte de colaborare sau de, nu știu, de tot felul de proiecte care apar în același moment, simultan, da? Este o perioadă tare bună pentru voi să evoluați, dar să analizați în același timp și ce va aduce stabilitate și ce va aduce rezultate reale. De asemenea, chiar și cu acest mic venit care ajunge la voi, e un moment de analiză în care voi analizați foarte bine resursele pe care le aveți, câștigurile care vin la voi și nu știu de ce, dar aveți două investiții la care vă gândiți unde să băgați banii, ca să zic așa, și trebuie să alegeți, nu, din două, să faceți exact ceea ce este prioritar pentru voi. Chiar și un posibil parteneriat financiar e posibil să vină și la care și voi va trebui să faceți această alegere. Ce fac? Intru în acest parteneriat sau nu? Cert este că prioritar pentru voi din punct de vedere financiar va fi stabilitatea și
ceea ce este cu adevărat important în acest moment pentru voi. Dacă vorbim de viața sentimentală, acest 2 de monede îmi vorbește de nevoia de echilibru care vă face să faceți lucruri în comun, nevoia de a echilibra cumva atât nevoile voastre cât și nevoile partenerului vostru și asta vă face să negociați, da? Să negociați vis-a-vis poate de plan financiar, vis-a-vis de poate o locuință sau de un proiect în comun, să colaborați și să comunicați foarte clar. Să vă folosiți vocea așa cum am văzut încă de la începutul acestei energii. Și chiar și cei singurei, voi, dragilor, posibil să apară alegeri între două persoane, între două oportunități de relație. Chiar puteți avea și întâlniri cu persoane total diferite, că sunt prin intermediul, nu știu, al unor prieteni care vă recomandă pe cineva. Cert este că este o perioadă tare bună în care voi chiar puteți să evoluați în ceva mai mult. Da? Pentru că aveți șansa să analizați exact cine se potrivește mai bine cu, nu știu, cu valorile voastre, cu principiile voastre, cu obiectivele voastre vis-a-vis de o relație. Și acum haideți să vedem ce mesaj angelic am pentru voi, dragilor, din Leu în perioada 1-5 aprilie. Și îl avem pe îngerul Jehuiah. Pregătește-te să câștigi. Ai prieteni în locuri suspuse de care nici măcar tu nu știi. Acum știu că mulți dintre voi o să ziceți, aici e vorba de relații. Da, e vorba și de relații, dar nu cred eu, nu de cele la care voi vă gândiți. E vorba de cineva care acolo sus vă iubește, e vorba de acele energii spirituale, divine, celestiale, care sunt alături de voi. Așa că pregătiți-vă să câștigați. Nu știu exact ce, voi știți în funcție, adaptați în funcție de situațiile care vă interesează și în care voi vă aflați. Cert este că, într-adevăr, există acolo cineva sus care chiar vă iubește și chiar dacă voi nu știți acest lucru. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi, pentru primă perioadă de aprilie. Eu sper că v-au adus un pic de ghidare și un pic de claritate, așa că vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră reîntâlnire, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și lăsați credința, pacea, iubirea și lumina să vă însoțească la fiecare pas.